văzut baia? Nu, acum. Baia. Toaleta pentru copie. Tot să faceți copii, să-i aduceți aici. Vă păcat că sunt bătrâni. Păi încă numai cealaltă. Prima clasă, nu mi-a gândit că m-a făcut să mă uit, dar nu prea bătrân. Asta e principală, cealaltă pentru servări și a doua clasă dacă va fi cazul.